Pentru resoftarea imprimantelor Xerox Workcenter 3335 și 3345 e nevoie să cunoaștem seriile imprimantei. Acestea se pot afla prin imprimarea rapoartelor Configuration Report și Supplies Information. Pentru a le printa, procedăm în felul următor. Ține apăsat butonul Key și tasta diez. Introduc parola 1934. Start. De aici selectăm Service Information și Configuration Sheet. Print. Iar pentru raportul Supplies Information, selectăm Supplies Report. Print. Acesta este raportul Configuration, iar aici găsim Machine Serial Number și System Software Version. Și acesta este Supplies Information, iar aici găsim seria CRUM de la cartuș, de asta avem nevoie, a nu se confunda cu seria CRUM de la unitatea de imagine. Dacă imprimanta nu permite imprimarea rapoartelor datorită chipului de pe cartuș sau unitate de imagine epuizat, ajuns la 0%, contactează-ne pentru o soluție personalizată. Pentru a plasa o comandă, accesează www.reset.com, iar în meniul principal accesează comandă rapidă. Introducem seriile. Model imprimantă Xerox 3345, System Software Version 60.006.06.000, Machine Serial Number și seria CRUM de la cartuș. După cum precizam și la imprimarea rapoartelor, a nu se confunda cu seria CRUM de la unitate de imagine DRAM. Adresa de e-mail unde doriți să primiți programul de resoftare și numărul de telefon. Introducem codul de securitate. Comanda dumneavoastră a fost plasată cu succes. Veți primi pe e-mail o copie a datelor notate în comandă. Vom efectua verificarea seriilor din comandă și revenim cu detaliile de plată. După efectuarea plății, primiți pe e-mail o arhivă care conține programul de resoftare, împreună cu instrucțiuni scrise și video și firmware original. Accesează linkul primit în e-mail, descarcă arhiva, salvează, extrage arhiva, în timpul resoftării, obligatoriu să existe în imprimantă chipul sau cartușul cu care s-au imprimat rapoartele. Rămâne conectat prin USB doar imprimanta Xerox Workcenter. Deconectăm celelalte imprimante dacă este cazul. Următorul pas este repornirea imprimantei în download mode. Pentru aceasta, va trebui să oprim imprimanta de la butonul din spate, deschidem ușa de acces la cartuș, situată în partea din față, și efectuăm următoarea combinație de butoane. Ținem apăsat butonul Sleep, în timp ce pornim imprimanta, iar ecranul imprimantei afișează mesajul Firmware Download Mode, Ready to Receive Firmware. Imprimanta este în download mode acum. Accesăm fișierul download1.bat, se deschide o fereastră CMD și încarcă puncte albe. La final afișează mesajul Download Complete.
Așteptăm ca imprimanta să repornească automat, dovadă că programul de resoftare a fost instalat complet. Scoatem cartușul și acoperim chipul situat în partea din față a cartușului, cel cu 4 contacte aurii. Scoatem unitatea de imagine și acoperim chipul situat în partea din spate. Reintroducem unitatea de imagine și reintroducem cartușul. Pentru a dezactiva imprimarea raportului Configuration imprimat la fiecare repornire a imprimantei, găsiți un video în descriere. Imprimăm raportul Supplies Information pentru a verifica revenirea contoarelor la 100%. După fiecare oprire-repornire a imprimantei, contoarele Life Remaining, atât de pe cartuș cât și unitatea de imagine, vor reveni la 100%. După resoftare, se pot utiliza fără probleme atât cartușele reîncărcate, cât și cele compatibile, care sunt mai ieftine, sau cartușele Samsung MLTD 204, care sunt identice cu cele de Xerox 3335 și Xerox 3345.